invităm să urmăriți în premieră la Montreal și în diaspora română din Canada dramatizarea poemului Luceafărul de Mihai Eminescu. Vizionare plăcută! A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești, o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicilor bolți, ia pasul și-l îndreaptă, lângă fereastră unde în colț luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâini, astfel dorința-i gata, el iar visând de săptămâni îi cade dragă fata. Cum ea pe coate-și răzima, visând ale ei tâmple, de dorul lui și inima și sufletul se împle. Și cât de viu s-aprinde el în orice care sară spre umbra negrului castel când ea o să-i apară. Și pas cu pas în urma ei alunecă în odaie, țesând cu recele scântei o mreajă de văpaie. Și când în pat se întinde drept, copila să se culce, ea atinge mâinile pe piept, închide ceana dulce. Și din oglindă luminiși pe trupul se revarsă, pe ochii mari bătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea îl privea cu un surâs, el tremura în oglindă, căci o urma adânc în vis, de suflet să se prindă. Iar ea, vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină. O, dulce al nopții mele, Domn, de ce nu vii tu? Vino! Cobor în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrune în casă și în gând și viața-mi luminează. El asculta tremurător, se aprindea mai tare și se arunca fulgerător, se cuprindea în mare. Și apa unde au fost căzut în cercuri se rotește și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag pe marginea ferestei și ține în mână un toiag încununat cu trestii. Părea un tânăr voievod cu păr de aur moale, un vânăt giulgi se încheie în nod pe umeri
goale, iar umbra feței străvezi e albă ca de ceară, un mort frumos cu ochii vii ce scânteie în afară. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmezi chemarea și cerul este tatăl meu, iar mumă mea e marea. O vino dorul meu nespus și lumea ta o lasă, eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Că în cămara ta să vin, să te privesc de aproape, am coborât cu al meu senin și m-am născut din ape. Colo în palate de mărgean, tu-i duce veacuri multe și toată lumea din ocean de tine să asculte. O, ești frumos, cum numai în vis un înger se apare. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mort și ochiul îngheață. Trecu o zi, trecură 3 și iarăși noaptea vine, luceafărul deasupra ei cu razele-i senine. Ea trebui de el în somn, aminte să-și aducă și dor de-al valurilor domn de inimă o apucă. Cobor în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrune în casă și în gând și viața-mi luminează. Cum el din cer o auzi, se stinse de durere, iar cerul începe a roti în locul unde piere. În aer rumene văpăi se întind pe lumea întreagă și din a haosului văi un mândru chip se încheagă. Pe negre vițele de păr, coroana iar de pare, venea plutind în adevăr, scăldat în foc de soare. Din negru giungi se desfășor marmorele brațe, el vine trist și gânditor și palid e la față, dar ochii mari și minunați lucesc adânc chimeric, ca 2 patimi fărăsați și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu ca să te ascult și acum, și soarele e tatăl meu, iar noaptea este muma. O vino dorul meu nespus și lumea ta o lasă, eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O vin în părul tău bălai, sănin cu nun de stele, pe al mele cerul să răsai, mai mândră decât ele. O, ești frumos, cum numai în vis un demon se arată, dar pe calea ce deschis noi mergem niciodată. Mă întorc, crudut amor, a pieptului meu coarde și ochii mari și grei mă dor. Dar cum ai vrea să mă cobor? Sau nu înțelegi tu oare? Fiindcă eu sunt nemuritor și tu ești muritoare. Nu caut vorbe pe ales, nici știu cum aș începe, deși vorbești pe ales. Dar dacă vrei cu încrezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te cobori ca mine. Tu îmi ceri chiar nemurirea mea în simplă sărutare, dar voi să știi asemenea că te iubesc de tare. Da! Mă voi naște din păcat, primind o altele, cu veșnicia sunt legat și voi să mă deslege. Și se tot duce, s-a tot dus, de dragul unei copile, s-a rupt din locul lui de sus, pieind mai multe zile. În vremea asta, Cătălin, viclean copil de casă, ce împle cupele cu vin mesenilor la masă, un paș ce poartă pas cu pas a împărătesei rochii,
băiat din flori și de pripas, dar îndrăzneți cu ochii, cu obrăjoi ca doi bujori de rimă, cu obrăjoi ca doi bujori de rumen bată-i vina, se frișează pânditor privind la Cătălina. Ce frumoasă se făcu și mândră arzo focul. Ei, Cătălin, acu ca să-ți încerci norocul. Și întreagă-te cuprins Selin într-un ungher de grabă? Dar ce vrei, măr, Cătălin? Dar nu te vezi treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai pe gânduri totdeauna, să râzi mai bine și să-mi dai o gură, numai una. Dar nici măcar nu știu ce-mi ceri. Dă-mi pace, fugi departe. Oh, luceafărul din cer mi-a prins un dor de moarte. Dacă nu știți, aș arăta din bob în bob amorul, dar numai nu te mânia, ci stai cu binișorul, cum vânătorul întinde în crâng la păsărele lațul, când ți-o întinde brațul stâng, să mă cuprinzi cu brațul și ochii tăi nemișcători în ochii mei rămâie, de te înalți din subsori, te înalță din călcâie. Când fața mea se apleacă în jos, în sus rămâi cu fața, să ne privim nesățios și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărățându-te mă înclin, tu iarăși mă sărută. Ea l-asculta pe copilaș, uimită și distrasă, și rușinos și drăgălaș. Mai nu vrea, mai se lasă și zice încet: Încă de mic te cunoșteam pe tine și gura liv și de nimic te-ai potrivit cu mine. Dar un luceafăr răsărit din liniștea uitării, de orizont nemărginit, singurătății mării. Și tainic genele plec, căci mi le împle plânsul, când ale valurilor trec, călătorind spre dânsul. Lucește cu un amor nespus, durerea să-mi alunge, dar se înalță tot mai sus, ca să nu-l pot ajunge. Pătrunde trist, cu raze reci, din lumea ce-l desparte. În veci îl voi iubi și în veci va rămâne departe. De aceea zilele-mi sunt pustii ca niște stepe, dar nopțile sunt farmec sfânt ce nu-l mai pot pricepe. Tu ești copilă, asta e. Hai și-o fugi în lume, de ni s-or pierde urmele și nu ne-or ști de nume, căci amândoi vom fi cuminți. Vom fi voioși și teferi, vei pierde dorul de părinți și visul de luceferi. Porni luceafărul, creșteau în cer a lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele de desubt, deasupra-i cer de stele, părea un fulger neîntrerupt, rătăcitor prin ele. Și din a haosului văi, jur împrejur pe sine, vedea ca în ziua cea dintâi, cum izvorăsc lumine, cum izvorând îl înconjor, ca niște mări de anotul, el zboară gând, purtat de dor, până piere totul, totul, căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochi spre a cunoaște, și vremea încearcă în zadar din goluri a se naște. Nu e nimic și totuși e o sete care îl soarbe, e un adânc asemene uitării celei oarbe. Din negri veșnicii, Părinte, mă dezleagă și lăudat în veci să fii pe-a lumii scara întreagă. O cerem, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soartă, că Tu izvor ești de vieți și dătător de moarte. Reame al nemuririi inimi și focul din iubire și pentru totul dă-mi în schimb oră de iubire. Din haos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în haos și din repaus m-am născut. Mi-e sete de repaus. He
întreagă lume nu-mi cere semne și minuni care n-au chip nici nume. Tu vrei un om să te socoți, cu ei să te asemeni, dar iară oamenii cu toți s-ar naște iarăși oameni. Ei numai doar durează în timp deșerte idealuri, când soare află un mormânt răsar din urmă valuri. Ei doar o stele cu noroc și prigoniri de soarte. Noi nu avem nici timp, nici loc și nu cunoaștem moarte. Din sânul veșnicului ieri trăiește azi ce moare. Un soare de s-ar stinge în cer, s-aprinde iară soare. Părând pe veci a răsări, din urmă moartea paște, căci tot se nasc spre a muri și morți spre a se naște. Iar tu, Hiperion, rămâi, oriunde ai apune, cere-mi cuvântul meu din tâi, să-ți dau înțelepciune. Vrei să dau glas acelei guri, ca după ei cântare, să-ți ia munții cu păduri și insulele în mare? Vrei poate în fapte să-mi arăți dreptate și tărie? Îți dau pământul în bucăți să-l faci împărăție. Îți dau catarg lângă catarg, o știi spre a străbate. Pământul lung și marea larg, dar moartea nu se poate! Și pentru cine vrei să mori? Hiperion, pentru cine vrei să mori? Trezește-te, te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vește te așteaptă. În locul lui menit din cer, Hiperion se întoarse și ca și în ziua cea de ieri, lumina și-o revarsă. Căci este seara n-asfințit și noaptea o să înceapă, răsare luna liniștit și tremurând din apă și împle cu ale ei scântei cărările din crânguri, sub șirul lung de mândri tei ședeau doi tineri singuri. O lasă-mi capul tău pe sân, iubito, să se culce sub raza ochiului senin și negrăit de dulce. Cu farmecul luminii reci, gândurile străbate, revarsă liniște pe veci, pe noaptea mea de patim. Și deasupra mea rămâi, durerea mea de-o curmă, căci ești iubirea mea din-tâi și visul meu din urmă. Hiperion vedea de sus uimirea în a lor față, abia un braț pe gât i-a pus, iar ea l-a prins în brațe. Miroase florile argintii și curge o dulce ploaie pe crestele a doi copii cu plete lungi, bălaie. Ea, îmbătată de amor, ridică ochii, vede luceafărul și încetișor dorințele încrede. Cobor în jos, luceafăr blând, aludecând pe o rază, pătude în codru și în gând, și viața-mi luminează. El tremură ca în alte dăți, în codri și pe dealuri, călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri. Dar nu mai cade ca în trecut, din măr de tot în altul. Ce-ți pasă ție chip de lut, dacă sunt eu sau altul? Trăim în cercul vostru strâmb, norocul vă petrece și eu în lumea mea mă simt nemuritor și rece. Doar la lăsut, te duci să lași. Nu, așa. Distribuția și interpretarea în ordinea intrării pe scenă a fost următoarea.
În rolul naratorului, Marian Costache. În rolul Cătălinei, Veronica Mielea. În rolul lui Hiperion, Alexandru Țuțuianu. În rolul lui Cătălin, Emil Cotrigășanu. Și în rolul demiurgului, Viorel Sorin Loga. Da. Vă mulțumim foarte mult!